Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Printre zvonuri, priviri furișe și tăceri care vorbesc mai tare decât 1000 de cuvinte, lumea lui Slatirkoglu și Halil Ibrahim au o altă întorsătură neașteptată. Cei care credeau că capitolul dintre cei doi s-a încheiat sunt acum surprinși de o serie de gesturi, coincidențe și semne care, fără a o spune deschis, sugerează o relație mai apropiată și mai profundă decât și-au imaginat mulți. Povestea dintre ei, marcată de suișuri și coborâșuri, trăiește ca o flacără care nu s-a stins niciodată complet. De săptămâni întregi, șoaptele de pe holurile platourilor de filmare și ale evenimentelor au devenit mai intense. Unii susțin că i-au văzut schimbând zâmbete pline de nostalgie, ca și cum fiecare privire ar purta greutatea a tot ceea ce a rămas nespus. Legătura dintre ei, acea energie tăcută care îi învăluie atunci când împart același spațiu, nu a dispărut. Dimpotrivă, pare să se fi consolidat, ca și cum timpul și distanța nu ar fi făcut decât să-i adauge sens. Amândoi au urmat căi profesionale separate, demonstrând maturitate și talent incontestabil. Totuși, de fiecare dată când unul dintre ei acordă un interviu sau apare în public, celălalt ajunge să se strecoare în conversație. Numele lor continuă să meargă împreună, chiar și atunci când nu sunt fizic împreună. Acest lucru, departe de a fi o coincidență, pare să reflecte permanența a ceva mai mult decât o relație de muncă sau o prietenie trecătoare. În ultimele zile, rețelele de socializare au fost inundate de imagini, mesaje codificate și fraze comune pe care cei mai atenți fani le-au descifrat rapid. O melodie publicată de Slatirkoglu, un citat nostalgic reluat de Halil Ibrahim și nenumărate ochișuri care alimentează ideea că ceva renaște. Sincronizarea postărilor lor nu poate fi ignorată. Este ca și cum, din două lumi diferite, și-ar trimite semnale unul altuia. Există o nouă maturitate pe fețele lor, o seninătate care lipsea înainte. Deși amândoi au trecut prin procese personale intense de când drumurile lor s-au despărțit, acum par mai siguri de ceea ce își doresc, mai conștienți de ceea ce contează cu adevărat. Și, deși nu au spus-o în cuvinte, gesturile, tăcerile și alegerile pe care le fac zilnic strigă adevăruri pe care doar cele mai atente inimi le pot înțelege. Fanii, loiali și pasionați, s-au mobilizat din nou în forță. Conturile dedicate cuplului au reînviat cu entuziasm, postând amintiri, editând videoclipuri și sperând la o a doua șansă. Pentru că, dacă există un lucru care nu s-a schimbat niciodată, este speranța publicului de a-i revedea împreună, nu doar pe ecran, ci și în viața reală. Chimia care i-a unit odată este încă acolo și nu poate fi falsificată. Nimeni nu uită acele priviri din interviurile comune, tăcerile comune care vorbeau mai tare decât orice dialog. Complicitatea dintre Slatirkoglu și Halil Ibrahim era palpabilă, aproape tangibilă, ca și cum ar fi locuit într-o bulă proprie, chiar și înconjurați de camere de filmat și jurnaliști. Astăzi, acea bulă pare să se fi umflat din nou, deși mai discret, mai atent, ca cineva care protejează ceva valoros de ochii lumii. Ceea ce s-a schimbat, fără îndoială, este modul în care se prezintă. Nu mai există gesturi impulsive sau declarații bruște. Ceea ce există acum este o eleganță tăcută, un dans lent și aproape imperceptibil al apropierii, ca și cum amândoi ar ști că ceea ce este cu adevărat important nu trebuie strigat. Poate pentru că se cunosc deja profund, și asta e suficient. Zvonurile despre un nou proiect comun au început să circule, alimentând și mai multe speculații. Deși nimic nu a fost confirmat oficial, unii susțin că au fost deja văzuți împreună în întâlniri private, împărtășind idei cu acea sclipire în ochi care apare doar atunci când este implicată și inima. Va fi un serial, un film sau pur și simplu o poveste nouă de scris?
Adevărul este că, indiferent de soarta acestei relații, amândoi au demonstrat că există legături care nu se rup ușor. Că atunci când două suflete se recunosc cu adevărat, se pot reuni chiar și după ce se pierd unul pe celălalt. Ceea ce a început ca o relație profesională s-a transformat într-o poveste care a atins mii de oameni și acum pare să scrie un nou capitol, mai matur, mai sincer. Halil Ibrahim, cu stilul său rezervat și sensibilitatea sa la vârf, a lăsat să se vadă un halou de dor în gesturile sale recente, ca și cum ar aștepta ceva fără să o spună cu voce tare. Iar Zlatirkoglu, mereu fermă și hotărâtă, a dat dovadă de o nouă dulceață care nu a trecut neobservată. Împreună, par să navigheze pe un nou val, departe de zgomot și aproape de ceea ce este esențial. S-ar putea să nu mărturisească niciodată deschis ceea ce simt. S-ar putea să decidă să trăiască această poveste cu discreția care îi definește acum. Dar ceea ce este imposibil de negat este că ceva continuă să bată. Ceva ce nici timpul, nici distanța, nici schimbările nu le-ar putea șterge. Pentru că ceea ce este adevărat, atunci când este sădit adânc în suflet, nu moare. Doar așteaptă. Cei care i-au urmărit povestea de la început știu că aceasta nu este o întoarcere obișnuită. Este o renaștere. O reconstrucție pe fundații mai solide, cu cicatrici care nu mai dor, ci învață. Zlatirkoglu și Halil Ibrahim nu mai sunt la fel ca înainte, dar poate că acum, în sfârșit, sunt gata să scrie ceea ce destinul le-a rezervat. Și în timp ce lumea se tot învârte, par să se fi regăsit în mijlocul haosului. Fără promisiuni, fără anunțuri mari. Doar o privire limpede și o inimă dispusă. Pentru că, uneori, cele mai frumoase povești nu se spun în cuvinte. Se simt. Pascali.